Elena, bună seara, Bună seara, Ghennaди. dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului. Bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică, personalizate atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Elena va intra în starea de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Elena, ia o poziție cât mai comodă pentru corpul tău și relaxează-te la maxim. Număr de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu tot ce este legat de Bigfoot. 1, 2, 3. Da, este un maimuțoi gigant. Foarte mare. Și acela a suferit modificări genetice ca să ajungă în halul ăsta. Cu altceva. Bigfoot nu vine din spațiu. Este tot o creație aici pe Terra. Și este folosit, practic. El a existat în fizicitate, dar perioadă scurtă de timp, dar după aia imaginile s-au folosit pentru a mai continua, ca să zic, a mai duce în eroare, a speria, a fi folosită imaginea respectivă. În genere văd a speria. Se vede cum arată Bigfoot cu păr din ăla lung. Este Toată lumea îl asociază cu entitățile maimuțoide, gen aceia galbeni cu părul ăla galben, lung, specia aia de maimuțoizi care sunt din altă parte a Terei, îl asociază cu acela. Există o parte din acelui ADN în acest specimen, dar ăsta este un hibrid, Bigfoot, ceea ce se știe. Modificare genetică și hibridare. Aia înseamnă. Da, bine, aia înseamnă. Asta apare. De-aia este așa. Și se vede că este folosit. Nu are conștiință. Este ca și cum o preprogramare în loc de creier. Răspunde la comenzi. Este practic o carcasă modificată genetic care, ai spune că în urmă este ca un experiment. Experimenta cui? Mă duce imaginea fix către în munții Urali. Acolo se vede că s-au creat experimente, dar nu e singurul. Ăsta îl știm noi. Mai exista și în Antarctica, se știe, acești entități uriașe. Au mai fost experimente cu asemenea specimene lăsate liber. În urmă cu 300 de ani de apariția acestui
personaj, a mai fost unul, o idee mai mic, în Antarctica. Deci tot bază militară, ca să răspund la întrebare, tot experimente genetice a unor reptile, i-am văzut ochii, cu amestec de mai multe ADN-uri, dar este folosit ca, cum am spune noi, armament biologic, dar că este comandă de la distanță. Sunt experimente eșuate, putem spune, pentru că se observă foarte bine în zona de aici cât un implant în, la aceste entități. Pe Terra se știe că, ca informație, că chipurile ei vin prin portaluri sau au venit din spațiu și că sunt în legătură cu maimuțoizii din altă parte a Universului. Este parțial adevărat. Cel care a scris acel cercetător a fost nevoit să scrie jumătate de adevăr, pentru că, de fapt, sunt experimente eșuate a ceea ce știm noi, baze militare. Pe vremea respectivă nu erau militare, să zicem că cuvântul ăsta militar, pentru că ne raportăm la multe sute de ani în spate. Primul experiment din zona Antarctica s-a găsit ca înghețat, tot un Bigfoot, în zona aceea și așa s-a păstrat, dar o ideiuță mai mic decât celălalt. Se simte ca și cum este ceva chinuit. Observ un ADN, e ca și cum i s-a infuzat din sânge de reptiloid, pentru că se vedea prin modificarea pupilei când și când în această ființă. Au inserat inclusiv, cum să zice, fragmente de ADN uman. Sunt entități maimuțoide cărora li s-a făcut experiment pe ADN-ul lor. Nu recunosc substanțele ce s-a băgat, de au ajuns la nivelul acela de mărime. Ei au fost creați ca și a fi pentru un uz, a fi în folosință, unul pentru a căra ceva, atrage ceva din ce văd și observ un fel de trapă, erau doar ca experiment și atât. Și să vadă cum iese. Și al doilea lucru pentru care a fost creat ca formă de atac în altă parte, dar pe altă facțiune de umanoizi, crea un fel de haos la apariția acestei entități. Închipuiesc că se trăgea asupra lui cu săgeți otrăvite și nu murea. Deci, carcasa entității ai putea spune că nu ar fi fost în totalitate biologică. De-aia am văzut foarte mult cuvântul Bigfoot. Scuză-mă, hibrid la acest Bigfoot. Android, Este o entitate. Nu, nu e folosită tehnologia Android, ci se simte, cum se numește, în momentul când am atins, se simte
atât biologic cât și ca un fel de plastic, ca la clone, ca Mhm. ceva artificial. Nu e 100% carne și oase, înțelegi? E ceva și artificial, este parțial biologic. Pentru că în momentul când ei îl foloseau pentru a, cum să spun, a face prăpăd într-un sat, se trăgea asupra lui cu săgeți otrăvite. Nu-i se întâmpla nimic. Ca să-l pună jos, poate se puneau să îl înconjoare, să nu-i se întâmpla nimic. Aceste puteri supranaturale, cum le știm noi, nu erau date de forțe externe, din exterior care programa. El era atât de puternic, era modificarea genetică cu atât de multe ADN-uri în interior, încât mixul acesta și faptul ca și formă cât era de mare, era o forță fizică, ai spune un armament. El să știi că apare și dispare în diverse timpuri în istoria omenirii. Apare și iar dispare. Se percep apariții și dispariții, că nu este o singură apariție a acestui entități, doar că nu este aceeași, tot timpul este alta, fabricată, sau poate fi de 2 ori aceeași, cu îmbunătățiri aduse. Din ce îmi văd, cuvântul este ca un concept creat de acest hibrid. Am văzut apariția aceea din Antarctica, care sunt timpuri mult în spate. Am văzut o apariție a doua într-o zonă caldă, nu frig, nu gheață. Stai să o localizez, să văd pe unde ar fi. Sunt acești Nevada. Mi-a apărut, cam pe unde știm noi că e Nevada. Și apoi mi-a apărut o imagine care s-a tot repetat, ca și cum este într-un oraș 1877. Mi-a apărut constant această cifră, am văzut clădiri, am văzut stradă cu pavaj de pietre și este iar o apariție. Dar brusc din senin apare. Pentru noi, umanii, din senin. În urma acestui apariții, observ ca eveniment care nu s-au scris în presa de atunci locală, deraieri, adică accidente. Accidente în masă, dar de fapt erau, cum să zic, dezastru care îl făcea, că era programat. Închipuiesc că ei nu au conștiință, la nivel de creier este o programare, ca și cum programezi un robot să distrugă. Cam așa se manifestă. Cu traiectorie trasată, cu traseu, pardon, cu tot ce are de făcut. În momentul când și-a îndeplinit misiunea, este extras din realitate. Extracția are loc, din ce observ, ca și cum vine dintr-o dată ceva deasupra, dar nu vezi cu ochii fizic și le extrage cu o lumină. Și a dispărut, dar tu cu corpul fizic și cu ochii fizici nu vezi. Iar din mentalul colectiv, ce s-a întâmplat după,
ca și cum nici nu își mai aduc aminte. Pentru că nu toți umanii din momentul respectiv au fost cu stare de prezență, adică pe conștiință, erau din cauza sperieturii și a diferitor situații și, într-adevăr, se există relatări și despre această apariție și cineva a văzut, a anotat, a scris. Sunt foarte multe scrieri despre aceste apariții care au fost retrase de pe piață, șterse unele, arse, nemai existând, pentru că el apare și dispare. Sunt ani diferiți când apare, pentru că îl vezi tot timpul în ani diferiți. Deci acest Bigfoot nu este o singură apariție, nu este doar ce se știe în scris, este mult mai mult de atât. Îmi vine cuvântul prototip, proiect de la care s-a pornit și este un prototip. Și văd în diferite zone ale lumii, dar este cu misiune când îi se face apariția. Înțelegi? De distrugere. Și întotdeauna apare în misiunea unde este programată ca un fel de atentat politic, dar altfel. Adică creezi o stare aici ca să se modifice ceva mai încolo. Lumea comută atenția pe ce e aici, dar de fapt se schimbă altceva în altă parte. Care este primul simț care se activează în momentul când te conectezi la această energie a Bigfoot-ului, Mașinărie îmi vine să spun. mașinărie? Mașinărie biologică. E ca armament. Mm. Să știi că, mamă, ce chestie apropo de simțuri. Știi că pe exterior, la oameni, le-a creat curiozitate, milă, starea aia de ce drăguț e, înțelegi? Știi? Bine, nu la cei care au, atunci care s-au aflat în momentul ăla și ce s-a întâmplat. Sunt foarte multe evenimente șterse care s-au întâmplat, neredate, nescrise. Cineva a scris, alții au șters, au dat foc, au distrus, să nu se relateze. Exact ce ai spus, sentiment în conștiința colectivă, acele sentimente pozitive, nu de speriat, de, de milă și de ceva drăguț și wow. Este o inducere în eroare, pentru că asta era și ideea, pentru că el e folosit ca armament, practic. Ce culoare predomină în aura acestei ființe? Nu are aur. Nu are aură? Nu, pentru că nu are energie nici de conștiință, nici de suflet. Este doar o carcasă mișcătoare, Emană careva frecvențe? pe minus. Ai Pe, spune 2. Nu e minus 2, dar este 2. Deci e o frecvență foarte joasă. Nu regăsești nici conștiință, nici suflet în el, nimic. Nimic. Frecvența nu este este la 2. nivelul -2? Nu. La frecvența 2, bazică. Frecvența bazică -2, da? Da. Of. Pentru că îmi fii atent în momentul când mă conectez la el, îmi creează tot milă. Este mare Da. și biet, Da.
dar este, cred că e așa e programat să creeze milă în jur. Cum Pentru ca creează să, această milă? nu știu, se simte milă. În momentul când te uiți, umanii percep o milă față de această entitate care este, cum să zic, un uriaș cu, cu altfel de ochi. Pentru că în mentalul colectiv, maimuțoizii, ai văzut cum au ei fățuca aceea cu ochișorii aceia care ți inspiră drăgălășenie și milă. De aici e treaba, Avem undeva un program da? inclus la noi care Da, față de ne provoacă la ființele acestea, da, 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 milă. cele mai puțin dezvoltate decât noi, da? Da, de aici ne joacă fix pe emoțional. Pe emoțional au știut exact unde să ne joace, că de fapt el era o armă biologică. Neavând conștiință, nu nimic. Iar noi ne raportăm la orice ființă ca și cum este un suflet. Din păcate așa am fost învățați, În ce, neștiind Mhm. În ce mediu specific îl percep cel mai clar pe Bigfoot? în, înapoi în unde este retras, nu în acțiune. Când este înapoi, înseamnă se percepe undeva într-un subsol și ai spune că zici că cineva și-a dat costumul jos și l-a pus în cui. Nu mai are activitate. Numai aici este mereu mediu în care revine după ce a fost folosit. Care este sursa lui de energie? O produce singur? ADN-ul este ca o mașinărie care produce energia, din care este format acest hibrid, doar că este implantul din creier este pus pe pauză. De-aia îl văd ca și cum este aici în clădirea asta dintr-un subsol, nu mai are activitate nici cerebrală, nici fizică, nici nimic, e pus pe pauză. Are în afară de chipurile de care îi sunt implantate pentru ce are de făcut, care îi se dictează, este un implant în mijlocul capului în care îl activează sau îl dezactivează de la distanță. Îi spune că e o mașinărie umblătoare, care este cineva umblă la un dispozitiv de la distanță. Nu ar trăi să știi dacă n-ar avea cum să trăiască, dacă n-ar avea aceste tehnologie în el, deoarece există o necompatibilitate în acest mix de ADN-uri. A amesteca din Ceea ce nu specia se amestecă, da? reptiloidă cu maimuțoi, cu uman, cu, cum să zic, e mai mult maimuțoid decât uman, dar și cu procentaj de uman și cu reptiloid, ca să-i, cum să Să spune, să-i preia puneam toate caracteristicile. așa, eu vreau să zic amprentă, da, ai zis bine, uh, este prea mult. Nu se pupă una cu alta și implantul ajută. Ajută să fie ca o mașină. Face Deci tu îți dai seama, înțelegere între conexiuni nu există în creier, că orice creier creează o memorie. Acel implant este făcut doar să animeze și să ajute ca carcasa să execute niște comenzi. În emulează moment, creierul, da? da, în momentul în care e pus pe pauză, el nu are memorie, nu are nimic. De-aia se vede ca și cum stă așa, acolo în clădirea asta, într-un subsol se vede. Cine sunt cei care
îl folosesc. Of, am văzut mai multe. Din cauza asta au făcut of, pentru că aparițiile astea în zone diferite, cu misiuni de a, știi, crea un haos, are legătură cu politicul. Noi folosim cuvântul politic, dar tot acolo ne ducem. Am văzut mașinăria asta aparține familiei Rochefield. Ei au plătit, dar nu cei care îi știm noi astăzi. Cei de acum mulți ani. Primul haos care s-a creat, aoleu, îmi scapă cuvântul, pe vremea celui care a întregit America de Sud cu cea de Nord, ca și președinte, este mult înainte, când niște cercetători britanici au plecat către Antarctica și acolo au găsit tot felul de chestii, ca să zic, care au dus, cum să zic, urme, îmi vine cuvântul, urme către primul o entitate găsită înghețată într-un bloc de gheață. Aceștia au scris, au ajuns înapoi, iar caietele lor efectiv au fost arse. În, în, în drumul lor au tot găsit, cum să spun, și urme ale altora care au spus. Cercetătorii britanici au plecat în această expediție deoarece ei aveau noțiuni de la, cum să spun, tot așa îi spune din istorie, găsite ceva fragmente despre faptul că undeva în zona interzisă din Antarctica se poate intra într-o zonă subterană în care acolo există altă lume. Așa se spunea pe atunci. Din ce observ, unul dintre acești cercetători, să spunem, este un fel de, nu jurnalist, biolog, așa îmi vine să spun, este un biolog care văd că avea niște monstre de ADN găsite în zona, ce știm noi, Londra de azi. Aoleu, se vede anul 1856. De la tot o entitate de genul uh, și-au găsit monstre ADN de piele, vreau să zic. Biologul respectiv le-a studiat, le-a cercetat și și-a dat seama că este altceva. Unde a căutat, ce a găsit, observ, tot subterane, cărți, desenate, tot, ceva desene, scrieri despre apariția unui astfel de entități în zonă urbană. Și cei care au lăsat scrieri au relatat că știu că undeva mai există și altul, adică undeva zona de Antarctica, că de acolo au creat genul ăsta și dați în, cum să zic, vin ca apariții spontane și dispariții. Eu citesc dintr-un caiet care îl văd.
Apoi s-a plecat în expediție, s-a dus cu monstrele ADN, s-au găsit celălalt din Antarctica, s-a prelevat, fii atent că ei nu au luat, nu l-au descompus pe ăla și l-au luat cu totul, l-au lăsat tot acolo. Au prelevat doar monstre ADN, au ascuns monstrele pentru că nu vroiau să atragă atenția. Cumva se simte frica de moarte. Primise un fel de amenințări de moarte. Deci totul este ultra secret. Și această expediție spre Antarctica, chiar dacă ei au plecat din Anglia, a avut autorizație de la conducătorii, dar nu cel care conducea în America, să zicem un stat, ci fix de la familia Rothschild. Întotdeauna observ numai situații politice și în istoria omenirii tot timpul așa a fost, ca apariție. Ai spune că este un experiment, o armă biologică creată doar ca, cum să spun, într-o zonă interzisă de către alte entități, dar cu știința umanilor de deasupra, fiind cine sunt. Câte tipuri de Bigfoot-uri au fost? 3 prototipuri, Trei observ. prototipuri. Da, În ce cantități au fost produse? singulare. Nu, nu serie, ca să spunem cantitate, nu o producție. Nu este o producție, este un singur prototip. Nu. Și e ceva care în tot apare, în tot apare, în tot apare. Dar este o creație holografică, ai spune. Este doar o ființă de laborator creată, da? 100% din păcate, da. Apare în mai multe locuri ai tele. Uh, Dar și timpul e diferit. Înțelegi? Nu e același timp. Adică cel din Antarctica nu este în același timp ca apariție cu cel din zona Angliei. În România a fost cândva un Bigfoot. Treceri nu, nu construit aici sau cum să zic, nu lansat aici, nu făcut aici. Se regăsesc ca niște urme, să știi că e posibil urma respectivă să fie disociată. Nu este Bigfoot, sunt altfel de entități hibrid, dar nu are legătură cu... Sunt genul acela de, mamă, ciclop. Ciclop. Să nu creăm confuzie că a trecut, a fost Bigfoot-ul aici. Nu, e ciclop. Urma care s-a regăsit este a ciclopilor, că erau și înalți Au și fost și alte ființe care uriași. poate fi confundate cu Bigfoot-ul. Da, apariții, gen. Fii atent, apropo de apariții. Observ persoane care au văzut, să spunem, noaptea, da? Aceste apariții, în funcție de ce au putut ele să perceapă, au scris că este un animal uriaș, gen ca o maimuță uriașă, ca relatare a locuitorilor. Dar sunt fel și fel de ființe hibrid, dar niciunul nu era la înălțimea lui, dar nici Bigfoot nu, cum să zic, nu se compară cu uriașul sau cu ciclopul. Pot avea înălțimi diferite,
dar oricum nu seamănă niciunul cu celălalt. În schimb, omul de rând în sperietura ce a văzut într-un timp nocturn, de la a vedea și până a relata, se creează o formă de confuzie în capul unei persoane pe fondul șocului de spaimă. Da. Cei care au relatat că a văzut cu animal, cu păr, cu nu știu ce, s-a relatat că ar fi o apariție fugitivă și s-a spus că ar fi Bigfoot, dar este mai mic și nu e Bigfoot, că m-am uitat și eu acum, m-am conectat, sunt tot entități hibrid, dar nu este Bigfoot, este mai mic, nu se Bigfoot este compară. doar o clasă formată a Știu, tuturor. doar că oamenii au relatat ce au văzut și apoi s-a tras o singură concluzie, din păcate. Relatări de la oameni au fost, dar s-a tras o singură concluzie, S-a pus o nu s- medie, da? din păcate nu au Informațională. investigat ca și identificare cu detalii mai multe. Aici am scăpat cuvântul. Mhm. Detalii mai multe, că oamenii poate spuneau sau poate și aduceau aminte. Detaliile. Se văd anumite peșteri sau zone în care au fost tot felul de apariții alor unor entități hibrid. Dar, dacă s-ar fi identificat cu mai multe detalii, se vedea că sunt altceva. Nu-i băgăm pe toți în aceeași oală. Pentru că Bigfoot a fost o creație ca armament biologic. Restul, din ce văd, sunt entități hibrizi, care, cum să spun, nu pot trăi nici măcar la lumina zilei, unele. În momentul de față sunt careva exemplare care sunt folosite în acțiune. Nu, dar știi că am vrut să spun adineauri ceva, pentru că îmi tot apărea și nu înțelegeam și nu înțelegeam. De ce în tot timpul mi-apărea de când am început să investighez și e ca și cum zici că este o apariție undeva în viitor, dar nu acum la noi. Pe linia temporală și pe axa timpului există viitorul. Viitorul înseamnă, din ce văd, 2790. El există acolo. O altă apariție. Că o fi holografică sau o fi un scenariu creat, dar eu de aici tot timpul mi-a apărut și în viitor este acum, și în viitor este acum și tot vedeam la depărtare o imagine ca și cum el și este ăla cu deschis la culoare. Mhm. El este transportat în viitor. Prin linia temporale. Asta se percepe. Mhm. Tehnologie se folosește. Ținut în lanțuri. Are inclusiv de gât și e ținut în lanțuri. Acolo, în viitor. Bine, Elena. A 3. Te deconectezi de la această temă. 1, 2, 3. Am ajuns la finele acestei sesiuni. Acum ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați
ne șterge toate urmele și amprentele energetice de peste tot și pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se alargească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale limpezi, sunt limpezi ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschide ochii, complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, încărcată de posibilități. Elena, bine ai revenit. Da. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare, prin straturile timpului și al memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, al cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigat de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare rămâneți curioși și deschiși la misterile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. Vă mulțumim, la revedere, numai bine!